Bună tuturor și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube la un nou videoclip. Astăzi o să vă prezint cărțile pe care le-am citit în luna octombrie. Acestea sunt 4 la număr, exact ca în luna septembrie, dacă nu mă înșel, cred că și atunci tot 4 cărți am citit. Văd că rămân la același număr constant de cărți citite. Nu pot să spun că sunt multe sau sunt puține, din punctul meu de vedere sunt puține, dar acesta e timpul de care dispun și sper că în luna decembrie poate să am mai mult timp pentru lectură, deși nu cred că va fi posibil cu sărbătorile și toate pregătirile și lucrurile pe care le am de făcut atunci. Dar să revenim, acestea sunt cărțile pe care le-am citit în luna octombrie. Dacă vreți să aflați mai multe despre ele, vă aștept în continuare. Am să încep să vorbesc despre aceste cărți exact în ordinea în care le-am citit, nu în ordinea preferințelor sau a stelelor pe care le-am acordat pentru acestea pe Goodreads. Deși voi vorbi și despre aceasta, bineînțeles, am cărți preferate, am cărți care mi-au plăcut mai puțin, respectiv una dintre aceste cărți nu prea mi-a plăcut și o să aflați în curând care este aceasta. Dar am și cărți de 5 stele care mi-au plăcut foarte mult și bineînțeles că am să vorbesc la fiecare carte, așa cum fac de obicei, și despre părțile care mi-au plăcut și despre cele care nu mi-au plăcut. Prima carte pe care am citit-o în luna octombrie a fost un roman de Agatha Christie și anume Vinovat fără vină. V-am mai vorbit despre această carte în videoclipul anterior, în book haul-ul cărților pe care le-am cumpărat în luna octombrie și spuneam acolo că am luat această carte de la Târgul Cărții, de pe Magheru, de la librăria de pe Magheru. Am găsit-o la un preț bun și nu o citisem și de asta m-am hotărât să o achiziționez atunci pe loc. Pe scurt am să vă vorbesc despre această carte. Ca în toate cărțile de Agatha Christie, bineînțeles că se întâmplă o crimă. Aici victima este o femeie. Vinovatul este găsit, deja este unul din fiii ei. Ea avea mai mulți copii adoptați, iar vinovatul, îl știm de la început, este Jaco Argyle, care este unul din fiii ei. Această doamnă avea mai mulți copii adoptați, și fete și băieți, iar criminalul fusese deja găsit și condamnat în momentul în care începe povestea noastră. El este, așa cum spuneam, Jaco și este unul dintre băieții ei, care a fost condamnat pentru această crimă. A fost găsit vinovat și condamnat. După puțin timp de la condamnare, el moare în închisoare de pneumonie. Viața familiei Argyle, fostul soț al femeii decedate și copiii acestora, copiii înfiați ai acestora, își continuă viața în mod obișnuit. După acest episod se împacă cu ideea și viața își continuă cursul. Toate bune și frumoase până când într-o seară apare un domn, un doctor pe nume Arthur Calgary la ușa casei familiei Argyle, care susține că el a fost împreună cu Jaco, cu cel condamnat pentru crima respectivă, a fost cu el în noaptea în care s-a comis acea crimă, între orele în care s-a spus că s-a întâmplat. Mare surpriză pentru toți din familie, acest domn Arthur Calgary este alibiul lui Jaco Argyle, așa încât acesta nu avea cum să fie în mod evident ucigașul adevărat al doamnei Argyle. Cu această veste, viața familiei este dată peste cap, pentru că toată lumea își dă seama că vinovatul, criminalul, se află printre ei. Contextul în care se desfășurase crima în casa familiei Argyle și împrejurările în care aceasta a avut loc a dus la concluzia în mintea tuturor, nu era niciun fel de echivoc în privința aceasta, că vinovatul, criminalul, se află printre membrii familiei. Și acum cine este? Ei, și de aici începe un lung șir de
introspecții, de suspiciuni. Toate personajele, toți membrii familiei Argyle încep să se suspecteze unul pe celălalt. Noi începem să îi cunoaștem în povestire pe fiecare dintre ei în parte din această perspectivă a suspiciunilor pe care le au unii față de ceilalți. Așadar, acesta este subiectul cărții în mare. Cel care se știa că fusese vinovat pentru crimă, de fapt se descoperă că nu este. Așa începe povestea noastră, așa încât suspiciunea cade pe membrii familiei doamnei Argyle, victima acelei monstruoase crime. Nu este unul din romanele Agatei Christie în care detectivul este Hercule Poirot. Aceasta a fost pentru mine o mică dezamăgire, pentru că nu am știut atunci când am cumpărat cartea și am aflat ulterior când am citit-o, dar asta e situația. Am să spun foarte direct că nu mi-a plăcut. Nu mi-a plăcut și am dat 2 stele pe Goodreads. Nu mi-a plăcut pentru că mi se par dialogurile mult prea lungi. Mi se pare încărcătura asta psihologică ok, e binevenită, dar parcă e prea mult, parcă e prea monoton, parcă e prea lent, se insistă prea mult pe chestia asta și se bate pasul pe loc. Efectiv, asta a fost senzația mea când am citit această carte, că subiectul bate pasul pe loc. M-am plictisit de nenumărate ori și am vrut să o las să nu mai citesc. Partea de cuprins mi se pare mult prea lungă, iar deznodământul, exact momentul cel mai important în care aflăm cine a săvârșit de fapt această crimă, este parcă mult prea alert și se întâmplă foarte repede, practic în ultimele pagini ale cărții, și asta a fost, gata, s-a încheiat povestea. Deci, sigur că este interesantă logica și nu te aștepți să fie criminalul acela care este în final. Dar cu toate acestea am citit cărți mult mai bune de Agatha Christie, mult mai interesante, și mie asta, Vinovat fără vină, nu mi-a plăcut. Următoarea carte pe care eu am citit-o în luna octombrie a fost o carte pe care am cumpărat-o cândva, dacă mi-aduc bine aminte, în august, și am luat-o, recunosc cinstit, fără să știu nimic despre ea, doar pentru că mi-a plăcut coperta. Uitați-o, aceasta este coperta, o țin puțin așa să nu reflecte lumina de la ring light. Brocart de toamnă de Teru Miyamoto. Spuneam că nu știam nimic despre această carte în momentul în care am achiziționat-o, dar în primul rând mi-a plăcut titlul, Brocart de toamnă. Se apropia toamna și am zis că poate că subiectul are o legătură cu titlul și este potrivit pentru acest anotimp. Și nu am greșit cumpărând-o, pentru că mi-a plăcut foarte mult. Spun de pe acum că mie mi-a plăcut foarte mult această carte. Este o carte subțirică, are undeva sub 200 de pagini, deci se citește relativ repede. Depinde, bineînțeles, și de timpul fiecăruia și de rapiditatea în lectură. Povestea este una foarte emoționantă. Pe scurt, este vorba de povestea a 2 foști soți care se întâlnesc cu totul întâmplător pe muntele Zao, toamna, într-o toamnă superbă. Ei se despărțiseră cu exact 10 ani în urmă din cauza infidelității lui. S-a întâmplat ceva cu totul surprinzător, chiar și pe mine m-a surprins episodul acesta care a dus la despărțirea celor 2 soți care se iubeau. Este vorba de Aki și Yasuaki, așa se numesc personajele noastre. El, la un moment dat, este descoperit cu o rană la gât într-o cameră de hotel, alături de o tânără care este moartă într-o baltă de sânge. Și acesta este evenimentul, bineînțeles, care duce la despărțirea celor 2. Pentru că Yasuaki își dă seama că Aki a înșelat-o cu acea tânără. Ei erau căsătoriți la vremea respectivă abia de 2 ani.
Nu a înțeles și pentru ea a fost un șoc acest episod și nu a înțeles ce s-a întâmplat, nici nu a știut ce s-a întâmplat pentru că el în mod foarte ciudat nu i-a oferit niciun fel de explicație. El supraviețuiește, este pe patul de spital când cei doi au o discuție foarte bizară în care el nu îi spune nimic, îi spune ceva vag, gen, nu știu, acum o să mă iert sau ce o să se întâmple. Acesta este episodul de care aflăm ulterior, pentru că povestea începe cu reîntâlnirea celor doi, așa cum spuneam, încă de la începutul cărții, pe muntele Zao. Ea este împreună cu fiul ei, are un băiețel de 9 ani care are un handicap, iar el este singur. Și se întâlnesc într-o telecabină, se trezesc dintr-o dată față în față și se uită unul la celălalt, se recunosc, bineînțeles, nu vorbesc atunci, dar acest eveniment o determină pe ea să îi scrie lui o scrisoare. Și de aici începe o lungă corespondență între cei doi, pentru că tot romanul este format din scrisorile, din corespondența dintre cei doi. Este un roman epistolar, așa încât, așa cum spuneam, ea îi scrie o scrisoare în care îi spune că l-a văzut pe munte și ce mai face și, mă rog, încep un dialog. Această corespondență între cei doi se oprește însă destul de curând, la a doua sau a treia scrisoare, pentru că ea îi cere cumva explicații lui în legătură cu acel episod foarte bizar care se întâmplase cu 10 ani în urmă, când el fusese găsit rănit alături de o tânără moartă într-o cameră de hotel. Și el întreabă ce s-a întâmplat și cine era acea femeie și, mă rog, mai multe chestiuni pe care rămăseseră nespuse și nelămurite între ei, de ce o înșelase și lucruri de genul acesta. El se supără atunci, îi spune că nu are de ce să îi dea nicio explicație și o roagă să nu-i mai scrie și să se oprească cu corespondența și cu scrisorile aici. Lucru care se și întâmplă, numai că nu trece mult timp până ce ea îi scrie din nou o scrisoare în care nu mai aduce vorba despre acest subiect și începe din nou un șir de schimb de scrisori între ei, o corespondență pe care o duc și își povestesc unul altuia ce au mai făcut în acești 10 ani de când s-au despărțit. Yasuaki îi spune că s-a recăsătorit, că are un copil, băiatul pe care l-a văzut acolo pe muntele Zao când s-au revăzut, că are un handicap acel băiat și începe să-i povestească din viața ei și din relația pe care o are cu soțul ei. Îi mărturisește că ea nu îl iubește, dar că, mă rog, a fost un aranjament pe care l-a făcut tatăl ei pentru ea, o căsătorie aranjată, după ce ei doi s-au despărțit, pentru că vedea că suferă și a crezut că în felul acesta îi va regăsi cumva fiicei lui fericirea și își va reface viața alături de acest bărbat cu care i-a aranjat căsătoria. Și el la rândul lui povestește ce a făcut în acești 10 ani de când s-au despărțit. El nu s-a recăsătorit, dar are o parteneră și, mă rog, încep să-și dea detalii unul altuia în acest schimb de scrisori pe care îl poartă, legat de viața lor și ce gândesc și ce simt și de trecutul lor și de prezent și de năzuințe și de speranțe și de absolut tot. Este ca și cum fiecare dintre ei scriu notițe de jurnal, dar nu le păstrează, ci le dau mai departe celuilalt să le citească. Se pare că cei doi au o comunicare mult mai bună așa în scris și după 10 ani de când s-au despărțit, decât au avut înainte în acei ani în care au fost, acei 2 ani în care au fost căsătoriți. Sigur că există și regrete, există și multe emoții, există și momente haioase și mai puțin haioase, mai mult dramatice. Este un roman foarte emoționant. Există acolo un evantai, dacă pot să-i spun așa, mai ales fiind vorba de un scriitor japonez. Mi s-a părut așa ca un evantai de emoții, te trece prin toate stările scriitura lui Miyamoto. Sunt aici niște lucruri
care, nu știu, pentru mine au fost destul de greu de înțeles și probabil nu numai pentru mine, ci pentru cititori europeni și nu numai în general. Acest tată al fetei, tatăl lui Yasuaki, este un individ care intervine destul de mult și ia decizii și influențează foarte mult viața fetei lui și pe a fostului ginere, bineînțeles, pentru că practic aflăm că el a fost cel care a fost elementul cheie în despărțirea lor. Despărțire pe care se pare că ambele personaje, atât el cât și ea, o regretă până la urmă și descoperă că încă mai au sentimente unul față de celălalt. Tatăl ei intervine pentru a doua oară în mod decisiv în viața lui Yasuaki prin cea de-a doua căsătorie pe care ea o are, căsătoria pe care i-a aranjat-o cu un tânăr. Sigur că acel tânăr era îndrăgostit de ea, dar ea nu îl iubea. Ea îl iubea încă pe fostul soț, pe Aki, și suferea încă după el. Această a doua căsătorie tot el i-a aranjat-o și a intervenit, din punctul meu de vedere, într-un mod nu foarte fericit în viața ei, pentru că ea este nefericită, nu îl iubește și acest lucru va conta în final. Și pentru cine vrea să citească această carte va vedea și în ce fel. Mi-a plăcut foarte mult acest roman al lui Teru Miyamoto, Brocard de toamnă, și nu regret că l-am cumpărat și că l-am citit nici de cum. Chiar dacă sunt lucruri în el cu care nu sunt de acord sau care sunt mai greu de înțeles pentru mine, este o poveste care te pune pe gânduri, care este foarte intensă, care investigează în amănunt intimitatea unei relații de cuplu foarte specială și este un roman foarte sensibil. Este vorba despre iubire, despre iertare și despre vindecarea unor sentimente rănite și a unor drame rămase nelămurite, care sunt ca niște răni deschise pentru cei doi protagoniști. Și toată această poveste, această poveste formată de fapt din epistole, se petrece pe fondul unei toamne japoneze splendide. Este o carte care mie mi-a plăcut foarte mult. Descrierile sunt absolut excepționale. Simți toamna în această carte și frunzele și muzica lui Mozart care apare aici și are o legătură cu trăirile ei. Absolut totul te face să simți că este o toamnă și o toamnă frumoasă, datorită scrisorilor frumoase și a modului în care își vorbesc cei doi și, bineînțeles, a modului în care scrie Teru Miyamoto această poveste pe care reușește să o facă atât de interesantă, deși este formată, repet, tot volumul, tot acest roman este format din scrisori, din epistolele celor doi, din corespondența pe care ei o poartă. Atât. Nimeni nu se întâlnește față în față cu nimeni, toată povestea este cuprinsă în scrisorile celor doi. Spuneam că este o carte subțirică care se citește relativ repede și povestea este foarte interesantă și nu te lasă să o lași din mână. Pe mine, cel puțin, m-a prins foarte tare povestea pentru că mi-a plăcut foarte mult și nu m-am lăsat până nu am terminat-o. Practic nu mai știu exact dacă am citit-o într-o zi sau cred că în două totuși, pentru că în ultima vreme nu prea am timp de lectură și atunci citesc mai mult seara înainte să adorm și depinde cât pot să citesc până mă cuprinde somnul și atunci am impresia că am citit-o în două seri. Mi-a plăcut atât de mult încât i-am dat 5 stele pe Goodreads, vă spun de pe acum. Nu am absolut nimic să îi reproșez acestei cărți, este un subiect foarte bine ales, foarte interesant, m-a surprins, mi-a plăcut, m-a emoționat, m-a captivat. Este tot ceea ce îmi doresc eu de la o carte, cel puțin, dar aici depinde foarte mult și de gusturi și de genul literar pe care îl preferă fiecare.
Mie mi-a plăcut foarte mult această carte și o recomand din toată inima dacă vreți să citiți o poveste emoționantă și interesantă dintre doi tineri care se iubesc, s-au iubit. Nu știu, rămâne la latitudinea fiecăruia să interpreteze cum dorește această frumoasă poveste de dragoste. Următoarea carte pe care am citit-o în octombrie a fost o carte pe care îmi doream de mult să o citesc, dar tot o amânam pentru că aveam alte cărți pe care voiam să le citesc și pe care le consideram prioritare, dar o aveam și pe asta undeva pe o listă, până în momentul în care a trebuit să o citesc și am citit-o în luna octombrie și încă am citit-o destul de repede, în câteva zile. Este o carte de care v-am mai vorbit de asemenea în videoclipul anterior, în book haul-ul cărților din luna octombrie. Vă spuneam atunci că am cumpărat-o și am citit-o pentru că a fost cartea care a fost aleasă de clubul de carte din care fac parte. Este vorba despre Eleganța ariciului de Muriel Barbery. Pe scurt, subiectul cărții este următorul. Avem două personaje principale, deși romanul are mai multe personaje, totuși nu foarte multe, dar apar mai multe figuri care au fiecare rolul ei. De pe la jumătate încolo mai apare încă un personaj care poate fi considerat și el principal, dar el nu apare de la început. Unul dintre personajele noastre principale este o doamnă pe nume René, care este portăreasă la un elegant imobil parizian. Cel de-al doilea personaj este o fetiță de 12 ani pe nume Paloma. Interesant este că aflăm numele ei abia pe la jumătatea cărții. Cele două personaje sunt diferite și asemănătoare în foarte multe aspecte. René este o femeie foarte ciudată, este portăreasă la acest bloc, așa cum spuneam, dar în același timp are o cultură vastă. Îi place să citească clasici, îl citește pe Tolstoi, pe Kant, pe Marx, știe totul despre pictori, despre muzică, despre artă. În general, este o ființă foarte retrasă. Sigur că acest lucru, faptul că ea are o cultură deosebită, este un lucru pe care îl ține secret. Își lasă televizorul mergând tare în timpul zilei în fața unui fotoliu, așa încât să pară că are, obiceiuri de portăreasă obișnuite, dar în acest timp ea se duce în camera din spate și citește, ascultă muzică, mănâncă mâncăruri alese și bea băuturi fine. Îi place să rămână izolată de lumea din jurul ei și să aibă cât mai puține legături cu aceștia. În acest timp, Paloma și ea este o fetiță supradotată cu o inteligență absolut ieșită din comun, dar care de asemenea nu vrea să se știe că ea este deșteaptă de fapt și mai mult tace și vrea să treacă neobservată și se închide în sine și își păstrează gândurile pentru ea, pe care le notează și noi cunoaștem gândurile ei din notițele pe care ea le face. Este o carte care este la fel de ciudată pe cât sunt cele două personaje și am să vă spun de ce, cel puțin din punctul meu de vedere. Până pe la jumătate m-am enervat și găseam că subiectul este de asemenea mult prea lent și mult prea filozofic, pentru că da, se scrie într-o manieră și se ridică tot felul de probleme filozofice și de întrebări legate de existența umană și de sensul vieții și al lucrurilor și se filozofează foarte mult și lucrul ăsta tinde să devină puțin plictisitor la început și lipsit de sens și dai pagină cu pagină și citeam și spuneam ok, dar am înțeles, sunt de acord cu toate chestiunile astea filozofice și cu toate întrebările astea existențiale care sunt scrise aici, dar se mai și întâmplă ceva în cartea asta sau sunt doar idei așa generale și o filozofie de asta generală? Ei bine, da, se întâmplă
dar se urnește puțin mai greu povestea, dar atunci când se întâmplă devine extrem de interesant. Și culmea, și prima parte a cărții, care este mai filozofică, capătă sens. Apropo de titlu Eleganța ariciului, René este considerată ca un arici, Paloma o compară cu un arici și spune că este plină de țepi, mă rog, acidă în comportamentul față de lumea din jurul ei, dar în interior ea este de fapt o ființă foarte delicată și de elegantă, la fel ca un arici. Asta este comparația pe care o face Paloma și, bineînțeles, scriitoarea, prin intermediul fetiței, o compară pe René cu un arici și de aici titlul Eleganța ariciului. De asemenea, pentru mine eleganță a mai fost și stilul în care a fost scrisă, pentru că mi-a plăcut foarte mult cum este scrisă această carte și deși are multe cuvinte pentru care s-ar putea să fie nevoie de dicționar, scrisul, felul în care a fost scrisă este foarte, foarte elegant și este o carte care merită citită și pe care o recomand din plin. I-am dat de asemenea 5 stele pe Goodreads și mi-a plăcut foarte mult. Are de asemenea, tot ce pot să spun este că are un final surprinzător. Este ceva la care nu vă așteptați și este foarte, foarte interesantă cartea asta și este o lectură care chiar merită făcută. Nu vă lăsați înșelați de prima parte, care este ușor mai mult filozofică, pentru că este o carte plină de sens și care are substanță și eu cred că o să vă placă negreșit. Și ultima carte pe care am citit-o în luna octombrie, de fapt nu e chiar ultima, pentru că este ultima pe care am terminat-o, fiindcă între timp, la ora la care eu filmez acest videoclip, deja am mai început o carte, dar nu pot să o includ între cele citite în octombrie, fiindcă încă nu am terminat-o. Am trecut de puțin mai mult de jumătate, dar totuși nu am încheiat-o și așa încât nu pot să o consider una din lecturile finalizate în luna octombrie, ci doar începute în luna octombrie și încheiate cândva în noiembrie. O să vă spun imediat și despre acea carte, despre ce carte este vorba. Să ne întoarcem la cărțile citite și încheiate în luna octombrie. Aceasta este ultima dintre ele pentru mine, Dracula pe urmele prințului nemuritor, de Kerri Maniscalco. Este vorba de un volum din anchetele lui Audrey Rose. Primul volum a fost despre Jack Spintecătorul, dar acesta este despre Dracula, despre prințul Dracula și despre castelul Bran din Carpați, acolo unde se desfășoară acțiunea acestei ficțiuni. Este o carte foarte potrivită pentru această perioadă a anului și am să vă spun și de ce, din punctul meu de vedere, bineînțeles. Este o carte grosuță, are vreo aproape 500 de pagini. Înseamnă o carte potrivită pentru perioada asta, pentru că deja încep să prefer cărțile mai lungi, deja încep să prefer thrillerele foarte mult în această perioadă și cărțile polițiste și de mister și aceasta este una dintre ele. Nu mă așteptam să fie atât de bună, am zis că încă o carte despre Dracula, ok, un subiect super cunoscut, ce poate să mai fie nou. Mi-a plăcut foarte mult, mi-au plăcut în primul rând personajele Audrey Rose și Thomas Cresswell, care sunt cei doi protagoniști ai noștri, cei care investighează și crimele care au loc, pentru că au loc o serie de crime în această carte, mai multe, destul de sângeroase și de bizare. Și ei sunt cei doi care ajută la găsirea făptașului, bineînțeles. Aflăm cine este, nu am de gând să vă spun cine este. Nu te aștepți la un astfel de final și nici la personajul care se dovedește a fi vinovat de aceste crime sângeroase care au loc la castelul Bran. Povestea începe cu cei doi, cu Audrey și Thomas, care sunt în Orient Express și merg spre Brașov
pentru a ajunge la Institutul Național de Criminalistică și Medicină Legală, care este găzduit de Castelul Bran. Bineînțeles că această carte este o ficțiune, n-a fost niciodată Institutul de Medicină Legală și de Criminalistică la Castelul Bran și nici reședința lui Dracula sau a lui Vlad Țepeș. De fapt, nu se știe care a fost reședința acestuia. Se pare că în Castelul Bran a fost doar în trecere sau a stat doar temporar Vlad Țepeș, cel care este asociat cu Dracula. Este foarte interesantă cartea, au loc o serie de aventuri și de descoperiri pe care cei doi le fac. Cadrul este unul de poveste, atmosfera este rece pentru că se întâmplă acțiunea iarna, bineînțeles, în decembrie și toată regiunea este sub zăpadă și sunt geruri cumplite și chiar le simți din descrierile acestei cărți, care sunt extraordinare, apropo. Toate descrierile și toate peisajele descrise aici sunt absolut mirifice. Conține și poze. Uitați aici, de exemplu, arată Castelul Bran, așa cum arăta el atunci în povestirea noastră. Uitați ce sumbru este și încărcat de mister. Deci ce să mai e, un decor unul mai potrivit ca ăsta nici că se putea pentru povestea noastră. Și bineînțeles că i-am dat 5 stele acestei cărți și vă recomand cu tot dragul să o citiți în această perioadă. Este foarte potrivită pentru sezonul rece, va fi și mai potrivită dacă o citiți de acum înainte, în noiembrie sau în decembrie, pentru că, așa cum spuneam, avem zăpadă, avem îngheț, avem aventuri potrivite pentru luna decembrie, avem niște crime care se întâmplă, avem o dezvoltare a subiectului foarte ingenioasă, avem tot felul de situații pline de suspans, încărcate de mister, care te țin cu sufletul la gură, avem camere secrete, avem în Castelul Bran ceea ce nu există în realitate, niște tuneluri subterane, secrete, care duc în niște locuri absolut îngrozitoare și foarte fascinante. Este foarte vizuală această carte, este foarte vizuală, descrierile sunt foarte bogate și foarte cuprinzătoare, iar cei doi protagoniști, Audrey Rose și Thomas Cresswell, sunt două personaje extrem de interesante. Ea este o tipă foarte curajoasă, foarte deșteaptă, care este și foarte sensibilă, pentru că în primul volum, cel care este despre Jack Spintecătorul, înțeleg că ea a suferit niște traume și a văzut niște lucruri absolut îngrozitoare care au marcat-o. Iar el este un băiat de asemenea foarte inteligent și foarte fermecător, deși de foarte multe ori este enervant și o supără și o necăjește pe Audrey foarte tare, mai ales că are limba destul de ascuțită și nu poate să țină anumite lucruri numai pentru el. Deci avem și situații mai amuzante, avem și suspans, avem și vampiri, avem și crime sângeroase care au legătură, bineînțeles, cu vampirii și cu toate aceste legende din jurul lui Dracula, și a contesei însângerate sau a contesei Dracula, așa cum a mai fost supranumită, pentru că apare, bineînțeles, și amintirea figurii legendare a contesei Elisabeta de Bathory. Este un thriller foarte bun. Este o carte plină de toate și bineînțeles că se face referire și la relația asta a celor doi, care este nu numai una de prietenie foarte strânsă și de colegialitate, pentru că cei doi lucrează împreună și se duc aici la Institutul de Criminalistică pentru 2 luni, pentru a face niște cursuri și a se perfecționa, așa încât există și o parte romantică între cei doi care este foarte drăguță și care, bineînțeles, completează această poveste foarte frumos.
I-am dat 5 stele acestei cărți pe Goodreads, mie mi-a plăcut foarte mult, o consider foarte potrivită pentru această perioadă. Așa cum spuneam, este încă mai potrivită pentru luna noiembrie și decembrie care vor urma, pentru că atmosfera este de iarnă. Ce mi-a părut rău este faptul că nu am citit înainte și primul volum despre Jack Spintecătorul, deși nu au legătură între ele și pot fi citite separat. Totuși, relația de prietenie și anumite lucruri la care se face referire în acest volum se pare că au fost cuprinse în primul și simți anumite lipsuri, dar nu foarte mari. Dar l-am citit pe acesta fără probleme, fără să-l citesc pe primul, pentru că nu au legătură subiectele, poveștile între ele, doar în anumite mici detalii, cum ar fi relația dintre cei doi și niște traume și niște frici pe care Audrey Rose le are încă de la prima poveste, cea care a avut legătură cu Jack Spintecătorul. Nimic de fond, doar lucruri de formă, doar lucruri de detaliu, niște mărunțișuri de care te poți lipsi, deci foarte bine puteți să nu citiți primul volum. Nu au nicio relevanță și nicio importanță, poveștile sunt diferite și eu am ales-o pe asta pentru că în primul rând a fost cea pe care am găsit-o la Cărturești. Deci volumul a apărut acum de curând și am ales-o, bineînțeles, așa cum spuneam, pentru că este vorba de Dracula și am zis octombrie, Halloween, noiembrie, vine perioada asta în care eu simt nevoia să citesc, v-am spus, legende, mistere, thrillere, chiar cărți horror, deci acest gen, ficțiuni istorice, bineînțeles. Și de asta am cumpărat-o și nu am făcut rău pentru că peisajele sunt de la noi, zona Brașovului, a castelului Bran, sunt foarte frumos descrise. Ia uitați aici și un portret, că v-am spus că sunt și poze în interiorul cărții la început de capitol, aici un portret de-a lui Vlad Țepeș. Deci aceasta este ultima carte pe care am încheiat-o în luna octombrie. Vă recomand, dacă o găsiți în librării, sau să o comandați, să o citiți dacă vreți, bineînțeles. Mie mi-a plăcut foarte, foarte, foarte mult. Și mai spuneam că am început o carte, dar încă nu am terminat-o și nu am cum să o cuprind la cele citite în luna octombrie, bineînțeles, pentru că încă nu am încheiat-o. Uitați, sunt aici. Deci am trecut de jumătate cu puțin, dar nu am încheiat-o și este vorba despre o carte pe care am cuprins-o în book tag-ul de toamnă. Atunci nu o aveam și am inserat doar poza pe ecran, dar acum bineînțeles că mi-a sosit, pentru că v-am spus că am comandat-o de la Libris și între timp mi-a ajuns. The Pumpkin Spice Cafe se numește. Este scrisă de Laurie Gilmore și este în engleză. Deci pentru cititorii de limba engleză, dacă doriți să o cumpărați, eu vă o recomand. Pe lângă faptul că are o copertă foarte, foarte drăguță și bineînțeles că a fost potrivită în luna octombrie, dar de ce nu poate fi potrivită și în noiembrie, pentru că tot toamnă este. Este foarte drăguță cartea, este superbă, deci deși povestea este un romance de ăsta ușurel, descrierile sunt minunate. Se întâmplă acțiunea în Dream Harbor, care este un orășel de vis în care totul este perfect, totul este foarte curat, totul este foarte drăguț și un decor desăvârșit de toamnă. Descrierile sunt absolut superbe, sunt delicioase. Este un roman dulce, dulce, dulce. Povestea este una foarte drăguță și foarte emoționantă și foarte sensibilă. Sunt cu lectura la puțin mai mult de jumătate, așa cum spuneam, dar m-a prins și de-abia aștept să o continui și să văd ce se mai întâmplă și cum se va termina, bineînțeles. Această carte este vorba despre o fată care primește moștenire cafeneaua mătușii ei. Mătușa ei se retrage, pleacă undeva într-o vacanță la ocean permanentă sau pe durată nedeterminată în orice caz și o lasă pe ea să administreze și să conducă această cafenea.
Îl cunoaște aici pe un fermier local, un tip absolut superb, Logan se numește, cu care bineînțeles că începe o relație de amiciție, iubire mai încolo, care este descrisă foarte frumos și se dezvoltă odată cu acțiunea cărții. Avem și puțin suspans pentru că se întâmplă niște lucruri mai puțin plăcute și misterioase în legătură cu cafeneaua lui Ginny, așa se numește protagonista. Încă nu știu despre ce este vorba și cine este în spatele acestor evenimente mai puțin plăcute. Practic, ea bănuiește că e cineva care vrea să o determine să plece de la cafenea și din orășel, dar nu știe, bănuiește oarecum pe cineva, dar nu știe sigur cine este și de ce se întâmplă. Au loc tot felul de evenimente ciudate, tomberoanele cu gunoi le găsește răsturnate dimineața, cineva care sparge vitrina cafenelei într-o seară. Sunt o serie de întâmplări misterioase, al căror autor încă nu-l cunoaștem și nici ce dorește el sau ea sau cine este în spatele acestor evenimente de la viața lui Ginny, cea care este fata din acest roman. Deci aceasta este cartea pe care am început-o deja la ora asta și o voi termina în curând, deși așa de mult îmi place încât îmi vine să trag de ea și să nu se termine oarecum, nu știu, îmi place atât de mult, deci nu mă așteptam să-mi placă atât de mult pentru că e un romans ușurel, dar descrierile sunt atât de frumoase și parcă aș vrea să fiu acolo cu ei în orașelul acela de vis, Dream Harbor. Decorul este unul de vis, toate locurile sunt pline de flori, de dovleci, de chestii handmade, chestii drăguțe. Oamenii din localitate sunt foarte drăguți. Există și un club de carte al unor doamne care sunt și ele foarte prietenoase. Bineînțeles că știu tot și toate despre oricine, deci bârfa locală. Primarul din acest orășel, Dream Harbor, este un tip foarte ciudat și foarte amuzant, care își ia deciziile administrative în urma viselor pe care le are. Deci omul visează și ce visează noaptea face ziua. Deci aceasta este cartea pe care eu o citesc acum. De obicei nu fac chestii de astea să spun ce am început și n-am terminat, dar prea mult îmi place această carte și prea mult o recomand celor care pot să citească în limba engleză, bineînțeles. Apropo, mă așteptam să meargă mai greu, fiind în engleză, nu în română, dar nu. Este un limbaj destul de accesibil și practic n-au fost mai mult de vreo 2-3 cuvinte la care poate a trebuit să mă uit pe Google să caut sensul lor și asta pentru că n-am mai citit și n-am mai vorbit de mult în engleză și my English is a little rusty, ca să zic așa, dar mi-a mers destul de repede, culmea, am crezut că o să meargă mai greu și uitați, de 2 zile citesc și am trecut de jumătate. Deci eu credeam că o să meargă puțin mai greu fiind în engleză și nu în română, dar o surpriză plăcută a fost că nu. Merge destul de repede, limbajul este destul de accesibil, deci nu ridică mari probleme. Vă mai arăt o dată, acestea sunt cărțile pe care eu le-am citit în luna octombrie. Este vorba de Vinovat fără vină, Brocard de toamnă, Eleganța ariciului și Pe urmele prințului nemuritor Dracula. Acestea sunt cărțile pe care eu le-am citit în luna octombrie și bineînțeles și The Pumpkin Spice Cafe, pe care vă spuneam că am început-o, dar încă nu am încheiat-o. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Eu vă mulțumesc că l-ați urmărit. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like și de abonare și până data viitoare eu vă spun rămas bun!